Hai să facem o poză. Prietenul tău știe? Prietenul tău știe? Ai făcut poză cu mine? Nu. Că ești stelistă? Știe că este listă. Nu știe că ai făcut poză cu mine. Și cu cine ții tu? Auzi, da, vreau să te întreb. Dintre Manchester și United, cu cine ții? Niciuna, a? Dar ultima întrebare și te las. Cum reușim și noi să tratăm inșocubabilitatea la bărbați? Nu știu. E blondă. Nu-s blondă. Nu, mersi mult de tot. Hai să ne pupăm la final ca să dea bine. Dacă mai faci de asta, știi că nu fac. Deci, hai să ne mai pupăm o dată. Nu mai, gata. Odată și gata. Nu mai, Odată și gata. Odată și gata. Odată și gata. Numai că nu te vede, prieten. Odată și... Stai așa că nu ne vede. Odată și gata, ne pupăm. Ceau. Am văzut o prietenă. Yes. Hai să mergem. Lași. Cum ziceai că te cheamă? Cu T? Tauhida. Fiți atenți. A început să prezinte fata aia de pune șuruburi. Hai să vedem. Un radio cu un format nou care și-a propus să surprindă audiența prin seturi live de ultimă oră, produse de cei mai în vogă DJ din România și nu numai. Da, așa e. Vrem să demonstrăm Ce părere ai? că radio înseamnă mai multă Scuză-mă, ce părere ai? Păi ce să-mi părere să am? Auzi, dar tu ai mâncat guma aia mentolată? Da. Ia suflă un pic. Așa, și? Ce să zic? Păi zici tu ceva. Mult succes! Cum? Această petrecere Cui? este Că nu înțeleg. oferită de Agenția de Mult succes Fotografie cui? și Creație Publicitară Creativă Advertising. Vezi, cineva care știe. E singură? Agenția de Publicitate și organizări Nu mai ești. Băi, o să mă ascult și cu prieten. Mergem, plecăm acasă? Nu? Petrecem. Mai târziu? Păi hai, du-te și adu-și mie un pahar de suc cum stau și eu de vorbă cu prietena ta. Te duci? Hai că am prostit-o. Clubul New Orleans, care este și gazda noastră din Ce faci? această seară. Domenico. Bine, tu ce faci? Ești singură? Nu, sunt cu prietenele. Vină, cu prietenele? Ei sunt prietenele tale? Nu, ei sunt prietenii. Hai mai aproape. Ce se întâmplă în seara asta aici? Păi, prietenul nostru își promovează radio. Și o prezentare de Aha. modă care este Cum îl cheamă pe ăsta micu care își promovează radio? Eu îi spun Chelu. Chelule, ai grijă cu chelia că... Zi-mi și mie o chestie. Ce ești tu, stelistă, rapidistă, microvistă? Nu mai nimeni, niciun fel. Dar ce, ești faristă? Nu sunt microvistă. Soarta. Sorry, și ce-ți place ție în viață? Distracție, nu? Femeia cu mustață? Idealul în viață. Dar tu cu ce te-ai dat azi? Nu știu, recunoaște. De ce râzi? Așa, de reacția ta. Da, acum serios, să nu te aud de mine. Miroase un pic mai ciudat, așa, apărat. Nu e. Dacă îți zic ce n-ai, crezi că... Serios? Serios? Poți să-mi dai și mie puțin luciu din buzele tale? Așa, un pic pe vârf. Hai să văd cum îmi stă. După aia te confundă lumea cu femeile. Ai și tu dreptatea ta. Hai că te las. 2-0 pentru ea, n-am ce zice. Bună seara! Bravo! Ce-or face ăștia aici, nu știu, dar hai, mă jur că m-am plictisit rău de tot. O să zică lumea, uite, îl copie pe îmbrăcatul, pe naiba. În Constanța nu copiem pe nimeni, ne copiem unii pe alții, copiatorilor de foi, matricole, ce sunt de... Și că ăla cheluie DJ. Hai să vedem ce muzică pune. Pune. Crezi că acest post de radio o să... Super! De 3 ani în fiecare vară cu voi. Nu știu care ați fost, care n-ați fost. Cum vă simțiți în această seară? Păi la mare e și iarna, e foarte bine. Eu Hai. simt cel mai bine aici la mare. De vreo 10 ani... Și tu pui muzică în clubul ăsta? Eu nu sunt cu pozele. Ce faci tu? Eu sunt cu pozele. Păi fă și mie o poză. O să fiu Dar mi-o dai acum, prin Bluetooth. Ce vă faceți la radio? la radio, sunt cu muzică, ce să fac? Am mai făcut radio și acum 10 ani. Stai așa. Am fost șef Radio 21. O să pun muzică, nu-mi place să vorbesc. La radio îmi place să pun muzică. Ai văzut de când îmi doream eu un set de poze? Cum te cheamă? Jet.
Geta. Cum? Sunt Geta. Geta Trofim. Cum? Geta. Sorta. Geta Sorta? Da, Geta, bă, Geta e sorta. Adică tu ești sora mea? Da. Nu mă recunoști? Marfă! Bună, surioară! Știi care reclama aia? Ce mai faci? Oh, surioară! Da. Ce fac oamenii ăștia aici? O lansare de post de radio, dar scuze că trebuie să fac post de neapărat lui. Stai un pic, ce înseamnă aia lansare? Hai, du-te! Hai, du-te! Și să facem un radio de la DJ pentru lumea consumatoare de muzică house. Este greu. Ok. Și după aia ne gândeam noi, hai să facem QFM. Există multe Mă scuzi. radiouri de profil în țară. Hai să mergem. Dar au o mică problemă. Într-adevăr, sunt DJ care lumea acolo, dar Hai, vin încă. foarte Fă mult o poză, repede. Încă una, te rog eu, mai fă una. Un fel de club care s-a mutat cu frecvențele FM și pe internet. Tu ai fost sau ești DJ? Nu am fost DJ la Super marfă frecvențe poza. private. Să mi-o trimis și mie, da? Eu, în cadrul radioului o să am și un studio unde o să promovez tinele talente în materie de muzică de grup și Auzi? editorii care vor să pună muzică De ce nu grup stingi și să lumina? învețe de la DJ-ii mei cu experiență. De ce nu stingi lumina? O să vină acolo să mixeze și Ah, sperăm că să emană ajungă chelul ăla, muzica lumină? Să aibă același nume Aha. ca și DJ-ii Aoleu, care scuză-mă, nu te-am văzut. Ne poți face o mică descrie a radioului?